bagaj. Băi căluților, ăsta e un alt fel de vlog. De ce? Pentru că Rareș în momentul ăsta editează clipul pe care voi probabil l-ați văzut deja cu audio, care e undeva în partea asta, îl lăsăm. El nu e gata, dar o să-l vedeți la momentul ăla aici. Și noi avem acum de-a face cu o altă mașină care a venit cu ceva probleme. A fost în mai multe locuri. Din păcate, nimeni nu i-a dat de cap și într-un final a ajuns la noi. Se aude... Stă-că de aici! Stă-că! Gata. Deci știi ce numește turbofos. Da? Da, oprește-o. Ca să primiți mai mult context acum referitor la mașină și la problemă, vedeți aici mașinuța, e vorba de un Golf 6 1.4 TSI 260 de cai, cred că anul e 2010 sau ceva de genul ăsta, și e cea și cu turbină și cu compresor mașina. Ideea e că omul a adus-o la noi, a zis că a fost într-o grămadă de locuri, efectiv mașina nu trage deloc, a zis că a dus-o și la niște servisuri specializate care fac Volkswagen, au refuzat-o pentru că e un cod de motor ceva mai rar. Cred că a zis că a fost și la reprezentanță la un moment dat, dacă nu mă înșel, și nu au reușit să-i depisteze problema. Mașina nu trage. Asta e problema mașinii. Nu trage deloc. A venit la noi de săptămâna trecută. Noi a trebuit să terminăm audio. Știți despre ce e vorba mai mult ca sigur. Și primul lucru pe care l-a făcut Vălică, a pus diagnoza să vadă despre ce e vorba. Pe diagnoză i-a dat misfire pe 2 cilindri și am decis să schimbăm bobinele și bujiile într-o primă fază, să vedem despre ce e vorba. După ce s-au schimbat piesele astea, mașina trage, dar până în 3500 de ture. După 3500 de ture se întâmplă ceva. Vălică s-a uitat la ea și am vorbit cu băieții de la AVD Turbo să dăm o tură până acolo ca să vadă și ei despre ce e vorba, să-și dea o părere, să pună și VCDS-ul și să-i facă niște loguri în mers. Dăm o tură până acolo să vedem în continuare care-i treaba. Toate că din ce am văzut și compresorul și turbo încarcă presiune și încarcă bine și pe loc, dar în sarcină doar compresorul încarcă bine, după care turbina spare presiune. Omul ne-a spus că a schimbat turbina și că e nou-nouță, deci nu recondiționată, să stai pe dreapta, Vali. Deci turbina, habar n-am, a fost un preț mare, ceva de genul 6.000 de lei sau ceva, nouă, originală. Tocmai am ajuns la băieții de la AVD și Vălică explică băiatului de aici ce s-a întâmplat și acum face niște mici teste și o să facă și o diagnoză. Nu? Da, l-am pus nou, da. Turbina ce ar fi nouă, luată de proprietar acum câteva luni. Și cam atât am spus eu. Și am văzut că ăsta l-are nou pus. I-am ridicat furtunul, asta l-am sezizat și eu. Cam atât. Și aici avea furtunul spart și l-am schimbat eu pe ăsta, să știu. Tocmai s-a făcut un log în mers și acum continuă verificarea. Hai, Vălică, ai tu onoarea să le zici ce s-a constatat? Da, cum să nu. Deci, în urma testelor făcute la băieții de la AVD, s-a ajuns la concluzia că ar fi două probleme. Una, mașina are un soft în care cere o anumită presiune. Stai să-mi pun și eu centura, alo. Da, eu m-am mișcat repede. Și ar avea soft și automat îi apare pe graficele de presiune o cerință foarte mare. Ceea ce turbina nu are, nu o scoate, nu merge în momentul ăsta, nici măcar stoc cât ar trebui.
Și am ajuns la concluzia că ar trebui dată jos turbina, să o aducem, să o regleze, nu să, că e nouă. Să o verifice practic mecanic într-o primă fază. Mecanic, dar nu mecanic la modul că mecanic. O pune pe dispozitiv pe aparat și verifice presiunea. Pe bancul de reglaj. De reglaj, pentru că s-ar putea să descarce presiunea și să nu mai închidă, să joace acolo bănuțul unde închide și deschide presiunea în ea. Ceea ce o să vadă ei pe bancă. Concret. Cred că e fără lăbuțe pe aici. Deci avem alea două de 10 și catalizatorul. Vai, ce faci aici? Ce frate, am venit cu lumina. Uite aici, ia uite. Vezi de un ferjurare și... Alo, domnul cameraman. Alo! Tocmai am lăsat mașina, doamne. Mașina e la service demontată. Tocmai am lăsat turbina la băieții de la AVD. S-au uitat la ea și zic că 100% a fost umblat la turbină. Omul zice că e nouă. De ce s-ar fi umblat la tija aia, n-am vagă idee. Acum ar mai fi un dubiu, băieții de la AVD zic că e un dubiu că mașina cere un bar și ar trebui să ceară 06 și că e posibil să aibă soft. Și dacă e să aibă soft, uneori din cauza softului nu poți să vezi erorile pe care ți le dă. Deci nu știm momentan mare lucru. Ei o verifică acum mecanic dacă totul lucrează bine, dar la tija aia ceva nu este în regulă. A venit turbina de la AVD și văd că se uită acum la ea. Băieții ne-au sunat de acolo și ne-au spus că trebuie urgent schimbată galeria. Da. De ce trebuie schimbată vălica? E ceva de reglajul de la... Da, pe cu bănuțe de aici care descarcă presiunea aici a fost problema din axa asta. Deci ăsta are joc, practic, nu? Da. Asta a fost problema. Și am pus altă galerie cu turbina mașinii. Aha. Turbina, ca idee, ne-au spus că prezintă uzură, dar în momentul ăsta este funcțională. Ce mai e la mașină? Că făceai ceva aici. Care a fost turbina înainte, i-a stricat filetele în chiloasa aici, unde se prinde și îi pun alte prezoane mai lungi cu pastă de blocare ca să putem să strângem calma. Scăpa gaze și pe aici, la evacuare. Aici scăpa gaze, aici scăpa gaze. Că nu strângea bine. Migule, zi-le ceva la băieți aici. O poezie, un cântecel? Nu. Frère Jacques, donnez-vous. Se desface? Da, dar e Ford și nou. Da? Vorbim de un brand de renume. Veniți încoace. Ridică-i ciorapii. Adică mașina nu este ruginită. Nu este una din cam vagă. Dacă poți să vedea informație, cum a ieșit planetara? Ai desfăcut șurubul și a ieșit cu mâna, că nu e ruginită, că e mașină nouă, nu? Cum a ieșit? Am avut impresia că l-au dat aia pneumatică să bați în ea, dar nu știu de ce. Și nici nu e pe aici, pe undeva. Am văzut la lucru ei una la mână. Așa? Eu doar la mână... Doar ai mișcat-o puțin, sau că e ruginită? Un pic, da, dar nu e ruginită așa, e... Pe nu, roboții când au presat-o, cu mașinile astea nu le fac oamenii, le fac roboții. Planetara a fost un pic băgată mai forțat, înțelegi? Și a forțat un pic, da, nu e... Data viitoare și cum este? S-a dus planetara. E... Nu. Migu, ca idee, schimbă arcurile la mașina asta. Clientul vrea să pună arcuri sport. Ce zici, Vălică, ești optimist? Nu. Serios? Nu la ceea ce fac acum. La prezoane am o problemă. Cu un prezon. Nu strânge suficient de bine. Trebuie să desfac, să văd care-i treaba.
Ia zi, care mai treabă? Nu mai am nicio treabă. Aici cu varcurile astea. Ia pune lângă la să vedem. Asta mă, e mai strâns asta. Uite-mă, diferență. Ce ai, frate? O spiră. Ce mai șmecher. Micule, care e cea mai tare marcă de mașină? Ford. Vorbesc serios. Nu că zic că am eu Ford sau... Da, sunt mașini care țin cu casa. Aline, Uite, tu? Volkswagen. Uite mă de aici, sunt mai mici oameni. Cum e vălică, probă? Nu vezi. Să mergem la AVD? Sau nu? Cum zici tu? Zici că nu trage, nu? Păi nu trage, nu trage deloc. Am ajuns iar pe la băieții de la VD ca să pună și eu diagnoză. Da. Faza e în felul următor, ca să înțelegeți. Aici unde e subliniat, e practic cerința softului. Și cerința ajunge la 1.4 la un moment dat. Și nu e normală și trebuie să vorbim cu băieții de la TCM. Și trebuie văzut dacă trebuie făcută o resoftare la setele de fabrică. Deci mașina clar are soft. Da. Și din cauza softului, cerința softului către turbină e prea mare. E mare, da, intră în avarie mașina. Deci ideea e că cerința softului acum e de 1,4 bari și în mod normal ar trebui să fie până într-un bar, din ce am înțeles noi. Bine, ai un bar și... Clientul, din ce știe, mașina nu mai are soft, dar are, se vede clar pentru că s-a făcut un log și s-a văzut treaba asta, că e cerința prea mare. Iar acum am luat legătura cu băieții de la TCM, le-am explicat, le-am arătat toate datele, da, le-am arătat graficul și au zis mașina 100% are soft, trebuie să ajungă la noi ca să vedem exact care-i treaba și eventual să punem softul de fabrică, adică să fie exact softul original. După care văzut în continuare care-i treaba, adică rezolvată problema mecanic. One eternity later. Ne-ați la toate panterele, încă o zi, încă niște belele, tot nu s-a rezolvat, dar s-au mai făcut niște treburi. Alina a fost până la băieții de la TCM și o să vă zic el în continuare cam ce s-a întâmplat acolo. E Alina, ai aici cuvântul. Păi am fost la băieții de la TCM, au verificat mai întâi softul, mașina într-adevăr avea soft, dar au zis că era un soft venit din Germania sau ceva. Mașina oricum avea o cerință prea mare pentru turbină. Au revenit la un soft inițial, dar la o variantă puțin mai îmbunătățită, un update. După care s-a constatat că problema vine s-a rezolvat problema cu turbina, adică cere cât ar trebui să ceară, dar problema e din vina compresorului, deoarece nu cuplează când trebuie. Cel puțin așa bănuiesc și băieții și așa bănuim și noi, adică nu... Mașina merge mult mai bine, dar tot simte o lipsă de putere. Intrăm acum în hală după cafeluță și vedem cu compresorul care-i treaba. Vine vălică plin de ambiție și de chef. A vorbit și cu Mugur. Îmi dă și telefonul, stai mă așa că am cafea o mână. Ia zi, care-i planul? E cam dificil. Hai să dăm jos roata, apărătoarea, scutul și să ne uităm un pic la cureaua de la compresor întâi. Și după, între timp, vă legăm firul cu ăla, da?
for sure. Neața căluților. Și nu orice căluți, căluți putere. Putere, căluți de Ford sau căluți de Volkswagen? De Ford, dai seama. Căluți de Ford, de Mustang. Mustang. Vezi, noi acum mergem să luăm o cafea și urmează să ne apucăm de golf, de TSI. Aseară am stat cu Vali și cu Mig. Am verificat compresorul, am pus o lampă să vedem dacă vine curent pe mufa de la compresor. Am verificat și o clapetă de sus care direcționează aerul din filtrul de aer către compresor și totul pare să fie în regulă, dar încă nu descoperim problema. Urmează să verificăm și astăzi mai amănunțit până descoperim de ce nu trage mașina. Ce facem acum, Vălică? Luăm compresorul să vedem pe direcția. Deci am băgat o mufă în mufa de la compresor și dăm curent de la baterie. Da. Am verificat compresorul, l-am alimentat separat. Mașina se simte diferența de putere când intră, de fapt când e cuplat și când e decuplat compresorul, deci și compresorul funcționează. Turbina intră, dar undeva descarcă presiunea. La 3500 de rotații mașina descarcă puterea. Asta rămâne de văzut unde și de ce. 2000 years later. Încă o zi cu Golful TSI. Ia zi, Vălică, în ce stadiu suntem? Mă, ce să zic? În stadiu că am ajuns la concluzia că totul e perfect, dar ceva e defect. Oarecum această clapetă. Această clapetă care închide aerul și e direcționată prin compresor după 3000 de ture și se pare că nu mai face treabă cum trebuie. Da, am văzut că are un rol foarte important. Una care direcționarea aerului. Are uzură și pe dantură, am desfăcut areoleșinea, nu dă eroare, ea funcționează, dar are întârziere foarte mare sau uneori chiar se blochează. Este uzură și aici, nu mai are ungere, sunt mulți factori. Cu ocazia asta spălăm toată tubulatura, clapeta de accelerație, o spălăm și pe asta, o curățăm. Și cred că dăm jos și galeria să spălăm și pe ea. S-a continuat cu galeria dată jos și cu spălarea pieselor. Absolut toate piesele sunt spălate, curate, capacul de la compresor, toate conductele, tubulatura, galeria. Acum așteptăm să vină această clapetă. Vali tocmai a verificat clapeta, a uns rotițele tot în regulă, galeria de admisie pusă, a spălat și restul furtunașelor și electrovalvelor. Tocmai a venit piesa, pentru că deja am montat-o. Nu s-a găsit nouă, doar din dezmembrări am reușit să o găsim. Urmează să terminăm de montat restul și să o pornim să vedem diferența. Update de ultima oră. E ora 6:20 și ne-am mâncat zilele mașinuța asta. S-au mai schimbat niște furtunașe de vacuum. S-a schimbat clapeta, am ieșit cu ea în probe, nu e nicio diferență. S-a luat legătura cu Silviu Ghiță de la Dub Motorsport, care are foarte mare experiență pe vacuri. După niște loguri mai amănunțite, am ajuns la concluzia că mașina pierde presiune după 3500 de rotații, exact ce se vedea și înainte. Valva N75, care e asta. Noi am exclus-o din start pentru că ne-a spus clientul că a schimbat-o, că este nouă. Cei de la AVD au încercat alta de probă și mașina mergea exact la fel. Dar în schimb, când am anulat-o, această mașină a tras bine și după 3500 de ture. Așteptăm să vină mâine una pe original, să o înlocuim și sperăm să fie de aici. Dacă nu, nu știu, ne lăsăm de mecanică. The next day. Neața, Vălică. Următoarea zi cu TSI. Da. Ce urmează să facem? Să schimbăm valva. Să facem test pe ea.
Deci și cu N75 nou, schimbat, mașina după 3500 are o pierdere de 0,6 bari. Unde îl pierde, nu știu. Se pare că Da. Are undeva la 3500 ceva puțin, dar după aia recuperează. Deci, cu N75 înlocuit, unul nou, mașina trage la fel, la 3500 se simte o pierdere de putere, o pierdere de presiune. Pe log arată exact la 3500 la pierdere de 0,6-0,7 bari, dar cu N75 anulat, cu furtunul scos din el, mașina face puțin, foarte puțin mai multă presiune decât are nevoie. Deci cine comandă E75 sau de unde vine comanda la E75 și acolo e o problemă. Neața căluților. Au fost beții mai devreme la AVD, Mălică și Alin, și aveau treabă, porțile erau închise cum e normal să se lucreze în perioada asta și dăm acum motorul să vedem ce mai zic și ei. Avem o bănuielă. Băi, ne-au sunat băieții de la AVD că au descoperit ceva. Mașina oricum nu mai avea. Au descoperit și eroarea de la benzină. Și o să mergem noi acum să luăm niște benzină și mergem să vedem ce au descoperit. Ei zic că au descoperit problema, da? Ce știm că... Nu, avea 5 când am venit. Când am venit la tine 5 avea. Îi bagi de la pulmă? Îi bag și îi pun și o lumânare. Tocmai a băgat Vălica din aur 5 litri de benzină și Gabi era destul de sigur, Gabi de la AVD era destul de sigur că a găsit o altă problemă și au ieșit acum amândoi să facă o tură cu mașina și niște loguri ca să verifice parametrii și mor de curiozitate să văd dacă în sfârșit se va rezolva mașina sau nu. Hai odată, băieți, hai! Zi, Vălica, trebuie să mă înțelegi? Ești nebun? Am făcut eu o prelungire de furtună. Da. A, l-ai pus, da. Nu le-ai mai... Zi, unde frici? Asta era aici. Da, corect, da. Și vezi că și- te păcălești de asta la altă. De cealaltă variantă. De cealaltă variantă. Cealaltă variantă o să te păcălești pentru că electrofelul lucrează cu dusul. Trebuie să exact. Ai la altă într-un fel. Da. Adică dacă le pui pe amândouă una lângă alta și te uiți și la una și la alta, o să zici, bă, una între ele e greșit. Da. Una, sigur, are furtunul inversat, știi, dar nu știi care. Băi, în primul rând, mașina merge. Bine. Nu ne lăsăm de mecanică. Ca să facem o mică recapitulare, treaba a fost în felul următor. Mașina nu trăgea neam, mai pe românește. Când a venit prima dată, s-a pus diagnoza și a dat misfire pe 2 cilindri. Am zis în primul rând trebuie să schimbăm bobinele și bujiile, ca să știm că e rezolvată treaba asta. S-a schimbat și mersul mașinii. Mașina mergea întrerupt la momentul ăla. Nu, Vălica? Da. S-a schimbat mersul mașinii clar, numai că după 3500 de ture mașina tot nu trăgea. Am zis hai să mergem până la AVD ca să facem o verificare. Băieții au zis dați jos turbina ca să o verificăm cum trebuie. S-a dat jos turbina, a ajuns la ei, au zis că prezintă uzură, a rămas la latitudinea clientului dacă vrea să o facă sau nu. Prezenta uzură, dar încă era funcțională, dar au descoperit altă problemă. Jocul ăsta de aici nu e normal. Uite ăsta de aici așa. Ce joc e ăsta? FIFA ce? E jocul de la supapa Westgate care reglează descărcarea presiunii din turbină. Și băieții au zis că indiferent dacă asta era problema mașinii sau nu, obligatoriu piesa asta trebuia înlocuită. Deci nu avea legătură efectiv cu problema mașinii. Era de înlocuit obligatoriu. După ce s-a pus galeria de evacuare, băieții de la AVD au pus o diagnoză. Asta mă, face parte din serie. Băieții de la AVD au pus diagnoza și au zis că cerința de la turbină e prea mare față de cât ar trebui să fie din fabrică. Și asta înseamnă că mașina nu lucrează în parametri pentru că are soft. Am ajuns la concluzia că ar trebui să ajungă la cei de la TCM ca să treacă pe un soft de fabrică. Alin, tu ai fost acolo la TCM, ce s-a întâmplat? Păi am fost cu mașina, s-a văzut că de fapt avea un soft, era un soft din Germania, mi-a zis de acolo, și a revenit la versiunea stock, dar ceva updatat, ceva mai bun îmbunătățit. decât a venit din Da, fabrică, practic. Exact.
Și după ce era exact cât trebuia, dar mașina tot nu. Se simțea o diferență în ture mici, trăgea mult mai bine, dar după 3500 unde era problema și înainte, acolo mergea la fel, se simțea lipsa de putere. După ce ne-am întors de la TCM și s-a pus softul stock, am început să desfacem tot, de la filtru de aer la galerie de admisie, de la turbină la clapetă, tot, absolut toate furtunașele și toate clapetele și tot clapeta de accelerație, tot a fost dat jos, spălat, curățat, montate la loc, inclusiv senzor, presiune și temperatură, galerie admisie și traseu. După toate astea am găsit ulei în clapeta asta care redirecționează aerul din filtrul de aer în turbină și în compresor. Și după ce s-a înlocuit Asta hai să zic că ar merge menționată și treaba asta. Clapeta asta are un preț destul de mare, între 1000 și 1800 de lei în funcție de furnizor, în sfârșit nu mai contează. Nu era disponibil absolut nicăieri și am găsit una ok, în stare bună la dezmembrări, care avea prețul de 300 de lei sau ceva de genul ăsta și am ales să punem piesa asta second hand pentru că era funcțională și era o soluție mult mai bună și n-am mai fi așteptat cu mașina încă 2 săptămâni, iar clientul a plătit mult mai puțin. După ce s-au asamblat toate piesele la loc, am luat legătura cu Silviu Ghiță de la Dob Motorsport, care, printr-o diagnoză la distanță, a intrat în laptopul meu cu VCDS-ul. După niște loguri, a văzut și el aceeași chestie, că mașina descărca presiunea din turbină la 3500, adică pierdea puterea, pur și simplu la 3500, avea o pierdere foarte mare. Și a venit cu ideea de anularea N75-ului. După ce am anulat N75-ul, care este de aici, care reglează presiunea din turbină, după anularea lui, mașina a tras pentru prima dată. Atunci, după câteva zile, s-a simțit prima dată că trage cum trebuie. S-a comandat nouă, a venit, s-a pus pe mașină. Mașina tot nu trăgea după 3500, s-a anulat și cea nouă, mașina a tras din nou și după s-a mers la AVD. Și Gabi de acolo și-a dat seama că supapa N75, asta de aici, e poziționată invers. Problema e că și invers poziționată, furtunele cad tot cam la fel. Deci nu era ceva extrem de vizibil că e ceva neregulă. Era foarte greu să ne dăm seama. Efectiv, cam asta înseamnă să lucrezi după altcineva în anumite situații. Că nu e ca și cum am fi găsit filtrul de aer în partea asta ca să fie ceva super vizibil. Dom'le, e ceva neregulă aici. Supapa, exact cum era ea invers, arăta ca și cum venea perfect acolo. Deci, efectiv, problema pentru care mașina nu trăgea peste 3500 de ture este asta de aici. Dar motorul mergea prost inițial. Bobinele și bujiile oricum trebuiau schimbate, clar. Adică după ce s-au schimbat astea, s-a schimbat și mersul mașinii. Galeria de evacuare, cum au zis și băieții de la AVD, obligatoriu trebuia schimbată, chiar dacă se rezolva problema de acolo, chiar dacă nu. Clapeta asta, în timp, probabil, ar fi cedat complet, după cum a descoperit-o Vălică. Clar trebuia și asta schimbată. Singura piesă care am considerat că nu merita schimbată și noi ne-am gândit să o schimbăm inițial a fost N75-ul, care efectiv s-a dat jos, s-a curățat, noi o să o punem pe viitor pe altă mașină, iar supapa omului de aici era bună, așa că n-avea niciun sens să fie schimbată. Am ieșit acum cu Alin la o tură să vedem cum merge mașina în versiune finală, ca să zic așa. Și stăteam să mă gândesc că, bine, părerile mai mult ca sigur vor fi împărțite. Că nu trebuia să faceți aia, că nu trebuia să faceți cealaltă. Efectiv, am încercat să fim destul de clari. Motivul pentru care să expunem foarte clar motivele pentru care s-a făcut ceea ce s-a făcut la mașină. Pe noi ne-a motivat enorm un singur lucru. Faptul că omul ne-a spus că a fost cu ea în mai multe locuri. Nu au reușit să descopere problema, inclusiv la reprezentanță unde i s-a spus că mașina mergea corect, ceea ce e absurd. Vălică, imediat cum a venit mașina, am mers cu ea și a zis, bă, merge oribil. Nu înțeleg cum cineva ar putea să zică e ok, s-a făcut constatare, mașina merge bine, mergeți acasă. Gata, am ieșit pe a treia. Acum suntem la prima tură și încă mergem liniștit, ca să fim siguri. Bine, e apa la 90 deja, din câte văd. Uite, ca să nu ziceți că e vrăjeală, că suntem pe autostradă. Normal că ar fi apărut acolo comentarii. Nebunilor, sigur sunteți voi pe autostradă. Gata încălzirea, a doua tură, apa e ok, hai Aline, dă-i. Dreapta a doua, 2800 de ture, dau. Și a plecat. Mamă!
Mamă, se simte, nu se mai simte lipsul ăla după 3.000 jumate, dar în schimb, după 4.000 se simte un plus de putere foarte mare. Mamă. Trage rău. Da. O 130 Aline, ce ai făcut, Aline? Gata, regulamentar, frumos. Deci ați văzut, efectiv, nu se mai plafonează. Se ducea, cred că la fel aproape până în 3500 de ture. Până în 3500 trecea identic. După care în 3500, în loc să fie în sus, Da, era... exact. Parcă ai inflat piciorul pe accelerație. Și după, în continuare, continua ca un aspirat. Accelera, nu se oprea turometrul la 3500, dar continua ca un aspirat, adică lent și treptat, greu, foarte greu. Băi, sincer, ne bucurăm maxim că am reușit să rezolvăm problema asta, mai ales din cauza istoricului, ca să zic așa, că mașina a mai ajuns, să zicem, prin niște mâini care nu mai contează. Nu mai contează detaliile, ne bucurăm mult de tot că s-a rezolvat și da, nu ne lăsăm de mecanică momentan și trebuie neapărat să le mulțumim și băieților de la AVD, băieților de la TCM și lui Silviu de la Dob Motorsport. Absolut toată lumea a contribuit în felul lui la repararea mașinii. Și o să vă lase Rareș undeva, nu mai știu în ce parte ar trebui acum, în partea asta de aici, dacă vreți să dați subscribe ca să mai vedeți nebunii de genul ăsta. Și undeva în partea asta o să mai aveți niște clipuri tari de ale noastre. Și ne vedem data viitoare.